Ultima perioadă după ce m-am întors din concediu și luna septembrie sunt perioade foarte încărcate, încât nu am reușit să răspund la mesajele de pe blog. De aceea am ales această cale de a transmite mesaje și de a nu posta o nouă idee. Primul rând, aș vrea să mă refer la multiplele mesaje legate de examenul de primariat. Toți medicii specialiști au condamnat faptul că se dă concurs la examenul de primariat. Mă îndoiesc că toți cei 17.000 de medici specialiști sunt reprezentați pe acest blog, cu atât mai mult cu cât m-am întâlnit cu foarte mulți care sunt de acord cu susținerea unui concurs la acest examen. Dar să mă explic. Să spunem, argumentații ar fi că nu există echivalent în Uniunea Europeană, că este împotriva principiilor din Uniunea Europeană. Fals. Adevărat fals și întotdeauna aducem argumente fără să studiem modul în care este organizat sistemul într-o țară sau alta. Sunt cel puțin patru țări în Uniunea Europeană și mă refer la Anglia, Franța, Germania și Italia, care au un echivalent al titlului de medic primar. În al doilea rând, s-a spus că nu trebuie dat concurs. Medicul primar pentru activitatea profesională este echivalentul titlului de doctor pentru în științe pentru activitatea în domeniul cercetării. Nu este un titlu obligatoriu și în același timp reprezintă vârful piramidei. Ce piramidă este cea care este întoarsă cu vârful în jos, toți cei care au 5 ani vechime devenind automat medic primar? O concurență nu face altceva decât să selecteze performanța. De aceea, un concurs este cu totul altceva decât un examen. Titlul de medic primar, întotdeauna în România, mai puțin ani de după Revoluție, a fost obținut prin concurs și nu printr-un simplu examen. Susținerea acestui examen este atât în avantajul medicilor, pentru că îi obligă să ajungă la un anumit nivel de performanță, cât și în avantajul pacientului, pentru că el poate să aleagă să adreseze unui medic cu performanță crescută. De aceea am ajuns la o concluzie cu un gust amar. Da, totdeauna afirmăm, vrem performanță, vrem competiție, dar pentru alții, nu pentru noi.